Destinul Brăilei este legat indestructibil de cel al Dunării. Poate că niciun alt oraș dunărean nu și-a împletit soarta mai strâns de apele fluviului. Orice referire la Brăila de odinioară, chiar trecută în vreo notă de subsol, orice explicație într-un dicționar vor cuprinde invariabil aceeași aserțiune: cel mai mare port al țării la Dunăre și capăt de drum maritim. În conștiința locului, portul Brăilei este o constantă, a existat dintotdeauna. Convoaiele de nave care acostau sau plecau, întotdeauna încărcate, niciodată goale, multitudinea și varietatea mărfurilor aduse de peste mări și țări, lumea pestriță a negustorimii, diversitatea graiurilor zumzăite în furnicarul străzilor comerciale, sunt unitățile de măsură la care se raportează și astăzi brăilenii. Și, ca dreptatea să le fie parte, chiar actele oficiale sprijină argumentația. Prima mențiune clară a numelui Brăilei nu putea fi găsită decât într-un tratat comercial conceput în cancelaria domnului țării românești Vladislav I Vlaicu la 20 ianuarie 1368 pentru negustorii brașoveni, prin care mărfurile acestora erau scutite de taxe vamale la desfacerea pe piețele Brăilei. Importanța Brăilei în istoria comerțului țărilor române este relevată și de faptul că rutele care legau diferitele târguri ale țării românești, Transilvaniei și Moldovei de portul dunărean, erau cunoscute sub numele Drumul sau Calea Brăilei. Nu întâmplător, cronicarul grec Laonic Calcocondil, în relatările sale privind expediția din 1462 a sultanului Mahomed al II-lea, cuceritorul Constantinopolului, împotriva lui Vlad Țepeș, și-a îndreptat atenția către Brăila, despre care spunea că era oraș al dacilor, în care fac un comerț mai mare decât în toate orașele țării. Însemnătatea economică și poziția strategică pentru dominarea întregii regiuni a Dunării de Jos au determinat ocuparea Brăilei de către turci în vremea domniei lui Radu Paisie, probabil în 1538, consecința expediției lui Soliman Magnificul împotriva Moldovei lui Petru Rareș. În 1540 se construia aici, potrivit unui raport polonez, o cetate de zid. Asupra mărfurilor exportate prin portul Brăilei, noii stăpâni impun monopolul. Veniturile nu mai reveneau visteriei țării, ci sultanului și dregătorilor acestuia. Cu toate acestea, rolul comercial al Brăilei a continuat să crească. Cetatea de la periferia Imperiului devine centrul de aprovizionare atât al întregului sistem militar otoman de la Dunărea de Jos, cât și al capitalei Constantinopol, în principal cu grâne, cu vite, cu produse animaliere și cu pește. Traficul intens de mărfuri necesita un corp specializat de negustori. Comercianții erau români, turci, greci, armeni și evrei, fiecare purtând denumirea specialității lor. Capanii aprovizionau magaziile împărătești, saegii vindeau oi și capre, cirezarii se ocupau cu îngrășarea cirezilor de vite, gelepii erau negustorii de vite. Piața Brăilei stabilea prețul grânelor, la fel și pe cel al colonialelor. După aproape 300 de ani, perioadă în care a cunoscut și scurte reveniri sub administrație românească, cum a fost cea din timpul domniei lui Mihai Viteazul, în 1828 Brăila este eliberată ca urmare a războiului ruso-turc. La 1 mai începea asediul Brăilei, încheiat la 17 iunie. După încetarea ostilităților, din ordinul comandamentului rusesc, cetatea este dărâmată pentru ca pe viitor să nu se poată organiza aici un punct de rezistență. Tratatul de la Adrianopol din 1829 consemna de iure revenirea Brăilei sub administrație românească.
Au urmat ani de eforturi stăruitoare depuse de autoritățile centrale și locale pentru refacerea instituțiilor, în acord cu cele ale țării, și pentru reconstrucția modernă a orașului. Au fost acordate facilități celor care veneau la Brăila cu gând să-și deschidă o afacere profitabilă pentru ei, dar și pentru comunitate. Liberalizarea comerțului pe Dunăre și Mare oferea posibilitatea comercializării produselor la prețurile reglate de piață. Imediat după 1829, în anuarul Munteniei se consemna: Brăila a ajuns debușeul de căpetenie al negoțului muntean cu străinătatea. În timpul cel bun al anului, portul e plin de corăbii turcești, grecești, austriace, sârbești, franceze, engleze și rusești, care vin să încarce tot felul de produse muntene pe care le transportă la Constantinopol, Genova, Marsilia și alte porturi din Mediterana. Câteva încărcături s-au expediat de-a dreptul în Anglia. Hotărâtoare pentru ascensiunea Brăilei a fost obținerea statutului de Portofranc la 13 ianuarie 1836. Ca urmare, se puteau importa și depozita în cuprinsul orașului orice fel de produse scutite de taxe vamale. Hărăzit de natură cu un canal navigabil adânc, portul Brăilei putea primi vase de mare tonaj. Pentru eficientizarea traficului din port, au fost luate măsuri pentru extinderea și modernizarea acestuia. Cheiuri, dane, pontoane, docuri pentru adăpostirea navelor pe timpul iernii când Dunărea îngheța, creația inginerului Angel Salini, silozuri și magazii pentru depozitarea mărfurilor. Mai târziu vor fi aduse elevatoarele pentru rentabilizarea încărcării vaselor. Brăila s-a specializat în comerțul cu cereale, tranșând inteligent în favoarea ei potențialul agricol al județului și construcția rețelei de căi ferate, un transport sigur pentru o marfă destul de perisabilă, rapid și ieftin la acea vreme. În scurt timp, Brăila devine rivala portului vecin Galați, dar și a îndepărtatei Odessa. Companii de navigație europene, franceze, engleze, austriece, italiene, își deschid agenții în port, statisticile privind activitatea portuară demonstrând că de la an traficul de mărfuri era în continuă creștere. Chiar dacă regimul de Portofranco fusese desființat, fără a se veni, cum ar fi fost normal, cu alte facilități vamale, crearea unei zone libere bunăoară, așa cum funcționa în alte porturi europene, Brăila și-a continuat ascensiunea, ajungând la apogeu în 1911. În acel an, potrivit unor analize mai recente, valoarea adusă de activitățile de export prin portul Brăilei se ridica la uluitorul procent de 80% din totalul exportului românesc. Activitatea portuară se desfășura doar în sezonul cald, până la venirea iernii, când Dunărea îngheța. În perioada verii, când se înregistra intensitatea maximă, a rare ori actorii principali, armatori, comercianți de cereale, găseau răgaz pentru destindere. Un popas în grădina publică sau parcul monument, o cină la un restaurant din stațiunea Lacul Sărat sau o plimbare pe Dunăre. În anotimpul rece, seniorii își rezerveau dreptul balurilor, întrunirilor, jocurilor de societate, în timp ce tinerii erau trimiși să ucenicească la companii din străinătate pentru asigurarea viitorului familiilor. Portul și orașul s-au determinat reciproc. Dezvoltarea comerțului și a industriilor, cu pregăderea celor adiacente comerțului cu cereale, a însemnat asigurarea unor venituri mari, parte din acestea contribuind la modernizarea orașului.
La rândul său, orașul a creat posibilitatea atragerii numeroșilor străini, cu precădere comercianți și mai apoi industriași. După 1830, valuri de emigranți, în special greci și bulgari, apoi armeni, evrei, la care se adaugă românii transilvaneni, se stabilesc la Brăila, contribuind prin activitatea lor la prosperitatea așezării. Cei mai întreprinzători dintre ei au ajuns factori decidenți pentru destinele orașului. Unii au venit săraci, alții și-au deschis filiale ale caselor de comerț existente la Galați, Odessa sau Constantinopol. Mulți și-au lichidat afacerile de aiurea, poposind aici în speranța unor câștiguri substanțiale obținute rapid. În funcție de activitățile desfășurate și de statutul social, etniile s-au așezat pornind dinspre marea scenă Dunărea, spre periferie, urmând traseul planului orașului, un amfiteatru uriaș, inițiat de baronul Beroțin la 1834, sub bagheta administrației rusești, și continuat de arhitecții municipalității în anii ce au urmat. În primele rânduri s-au așezat grecii, apoi evreii, bulgarii, printre ei strecurându-se românii transilvaneni. Brăila compactă românească începea de la bulevardul Cuza, o centură de siguranță pentru societatea exclusivistă din centru. În afara amfiteatrului, dincolo de bariera orașului, își duraseră așezare rușii lipoveni. Însă oricâte bariere sociale sau mentale s-ar fi ridicat, spațiul dintre Bărăgan și Dunăre era factorul care asigura acestor oameni soliditatea comunității. Potrivit unui călător francez de la început de veac 20, istoria modernă a Brăilei a fost scrisă în jurul sacilor de grâu. Orașul dunărean a fost unul dintre acele teatre obscure unde s-a jucat eterna comedie a căderii Imperiului. Turcii au fost măturați din țară, ei n-au mai rămas decât puțin la număr. Însă Brăila s-a ridicat ca importanță. Italienii au acaparat comerțul cu cereale, apoi grecii veniră peste italieni și înlocuiră. Mai târziu, evreii goniră pe greci și astăzi evreii ei înșiși au de luptat contra românilor transilvaneni. Aceste neamuri au evoluat în liniște în jurul sacilor cu grâu. N-au fost nici bătălii, nici riscuri, nici zgomote, nici injurii. O istorie cât o poveste, citită la gura sobei, întreruptă brusc, în mijlocul acțiunii din cauza paginilor rupte. Și încerci un exercițiu de imaginație ca să recompui, fragmentar, ceva din atmosfera de altădată. Martore mute stau câteva urme prin port, din ce în ce mai sărace, și clădirile centrului vechi, cu numele foștilor proprietari rămase în fire de arhivă, descifrate de puținii pasionați, sau pitite în vreun colț de memorie a câte unui brăilean, bucuros de taclale despre vremuri de demult. Era aici o fierbere în port, ca un stup de albine, așa zuzuia. Pețalis, Rali, Negroponte, Portolo, Suliotis, Violatos, Matsukis, Lichiardopol, Ianev, Cavadia, Chelaiditi, Embericos. Ce relevanță mai au pentru brăileanul de astăzi, care se uită la apele încremenite ale Dunării, înțelegând poate că aici a început și s-a sfârșit totul. S-ar părea că Dunărea și-a luat o vacanță prelungită, iar Brăila obosită se odihnește cam de multișor. Vor avea generațiile care vin inteligența să-și reaproprie darurile fluviului pentru un nou început? Povestea poate continua. Paginile lipsă pot fi rescrise, pornind la drum cu alte idei, desprinse firesc din ceea ce un cadru natural atât de favorabil ți le pune la îndemână.